Bună ziua, dragii mei! Sunt psiholog Carla Popa și astăzi voi împărtăși cu voi una dintre preocupările și bucuriile mele, scrisul de mână. Îmi place să scriu literele pe hârtie, iar instrumentele mele preferate sunt stiloul și creionul. Elegant și simplu, o combinație de suflet care mă reprezintă. Așa simt, mă desfășor, îmi ascult inima, nu doar mintea care uneori tinde să îmi restricționeze viziunea mea creativă. Mă bucur să privesc literele cum se formează, curg din vârful peniței și degetele mele dansează pe foaia de hârtie și sunt în lumea pe care eu o creez. Sunt astfel în contact cu mine însămi. Simt energia care se transmite în lăuntrul ființei mele și desenez cu ochii minții tabloul de cuvinte care exprimă ceea ce eu trăiesc și îmi doresc să rămână. Vreau să mă înțelegeți corect. Susțin și apreciez contribuția tehnologiei în comunicare, utilizarea de aparate inteligente menite să preia sau să înlesnească comunicarea prin realizarea unor funcții pe care un om special nu le poate susține. În același timp, am interes și preocupare pentru menținerea valorilor personale, iar scrisul este una dintre aceste valori. Am interes și preocupare pentru recunoașterea importanței scrisului ca mijloc de conservare a bogăției spirituale a lumii. Să nu uităm că scrisul rămâne una dintre cele mai importante realizări ale omenirii. Înainte de apariția scrisului, multe dintre cunoștințele umane se pierdeau, odată ce singura modalitate de a le transmite era cea orală. Iată de ce astăzi vă împărtășesc această bucurie a mea, scrisul. Cum scriu eu? Uite, chiar așa. Stiloul fixat între degetul mare și degetul arătător, sprijinit pe cel mijlociu. Stilul se numește tripodic și oferă multă lejeritate și relaxare mâinii în timpul scrisului. Puteți să țineți stiloul fixat între degetul mare, arătător și mijlociu, sprijinit pe inelar. Astfel, folosiți stilul quadrupedic. Acest al doilea stil este puțin mai greoi decât primul. Să știți că în timpul scrisului nu este nevoie să vă aplecați deasupra foii de scris și recomand ca suprafața pe care scrieți să fie destul de mare pentru a oferi sprijin și libertate de mișcare mâinii cu care scriem. Indiferent de modul în care scrieți, vă recomand să vă antrenați scrisul de mână. Exersați în stilul dumneavoastră, dar exersați. Formați literele clar, păstrați spațiul dintre litere și urmăriți linia. Lăsați spațiu între cuvinte și propozițiile scrise vor fi ușor de descifrat și citit. Scrisul de mână creează o sinergie minunată între corpul fizic și cel psihic. În timpul scrisului ne folosim la maxim capacitatea creierului. Ne folosim simțurile și dăm sens trăirilor noastre interioare. Scrierea dezvoltă creierul și creierul dezvoltă scrierea. Scrisul ne dezvoltă atenția. În timpul acestei activități, întreaga atenție vizuală este concentrată asupra scrisului, a formei grafice, a spațierii, a cuvântului. Ne folosim pe lângă simțul vizual, pe cel auditiv, pe cel tactil,
ne dezvoltăm abilitățile motrice, suntem atenți la ambient, ne organizăm, redăm foarte multe informații prin scris. Învățăm scriind să așteptăm, învățăm să avem răbdare cu noi înșine, să interacționăm cu sinele nostru. Scrisul este o activitate care consumă energie, da, și este bine să fim conștienți de efortul depus. Este bine să ne bucurăm că ne dezvoltăm o abilitate proprie, specială. Scrisul vorbește despre noi, e povestea noastră, e libertatea noastră dacă vreți. Vorbim despre libertate. Cine ar fi crezut că vom fi nevoiți, milioane de oameni, astăzi să ne izolăm? Iată că am renunțat la libertatea de mișcare pentru a supraviețui. Gândiți-vă că într-o zi rămânem pentru o perioadă mai lungă de timp fără curent, fără energie electrică. Nu vom mai putea folosi computerele, laptopurile, tabletele, telefoanele, ecranele în general. Ce facem? Vom apela la resursele noastre proprii, iar scrisul rămâne una dintre ele, o resursă extrem de importantă. Și iată că înțelegem cât este de important să avem răbdare cu cei mici și să îi ajutăm să își dezvolte abilitățile grafomotrice înainte ca aceștia să poată scrie. Chiar vă propun, atât pentru copii cât și pentru adulți, să vă antrenați degetele mâinii, să vă antrenați mâna în vederea scrierii. Și în tot acest timp, nu uitați acel minunat exercițiu de relaxare, exercițiul de respirație. Eu mă folosesc de scris ca tehnică de intervenție psihoterapeutică în cabinet și le propun clienților mei să exprime în scris ceea ce simt, ceea ce gândesc, să elibereze în scris aceste lucruri. Chiar și atunci când ai de-a face cu un eveniment asupra căruia e nevoie să reflectezi pentru mai mult timp, poate ai de luat o decizie importantă, o decizie dificilă, sau poate chiar un eveniment din trecut te-a marcat. Te invit să scrii despre asta. Scrie în câteva zile, nu doar o dată. Scrie cât este necesar. Vei observa o îmbunătățire a stării psihologice și o funcționare mai bună a organismului în general. Vă invit să vă exersați scrisul. Să știți că spațierea literelor este importantă, pentru că dă scrisului un aspect unitar. O regulă de bază ar putea fi: lasă un spațiu mai mare între două linii drepte. Un spațiu minim între literele rotunde și undeva la mijloc între o linie dreaptă și o literă rotundă. Care este spațiul potrivit între cuvinte? Litera O ar trebui să încapă între două cuvinte. Te invit să îți privești scrisul și dacă vezi prea multă culoare în anumite zone, înseamnă că literele sunt prea apropiate. Nu uita, scrisul se exersează. Vă recomand să scrieți. Copii, maturi sau vârstnici, scrieți-vă ideile pe hârtie. Scrisul contribuie la dezvoltarea vorbirii. Până la următoarea întâlnire, vă spun la revedere și pe curând!